Programul pentru zilele romane a fost dezbătut într-o ședință publică la primăria Zalău. La ședință au fost prezenți primarul orașului Radu Căpâlnașiu, viceprimarul Nicolae Fazacaș, Ramona Butcovan, unul dintre organizatorii festivalului, și Gabriela Hosu, director al Casei de Cultură Municipală. În primul rând au fost discutate măsurile de securitate care s-au luat pentru buna desfășurare a întregului eveniment. Sigur că ne-am luat toate măsurile organizatorice ca festivalul să se desfășoare în condiții bune. În weekendul care urmează, am intrat domnul primar de poliție, de jandarm, de poliția locală, sigur că am implicat toate instituțiile care pot să-și aducă contribuție la bunul mers la desfășurarea evenimentului. Sperăm să nu fie nevoie de ele, dar legea ne obligă să luăm toate măsurile. La eveniment sunt așteptați și oaspeți din alte orașe, dar și din străinătate. Va fi un program variat, după cum s-a mai zis, și nu intrăm în detalii, fiindcă colegele o să ne dea mai multe amănunte. Într-adevăr, sunt mulți interesați, inclusiv primării de la Hunedoara am avut solicitări să fie prezenți, să vadă, să aibă și ei o echipă la acest eveniment. Și din străinătate primim confirmări, nu de peste tot, dar sperăm că vor fi mulți oaspeți și nu ne mai rămâne decât să sperăm că premia va ține cu noi, că dacă nu, va fi neplăcut. Ramona Butcovan, unul dintre organizatorii festivalului, a prezentat modul de desfășurare al evenimentelor, dar și elementele noi care au fost introduse pentru a crește interesul oamenilor pentru festival. Anul acesta am încercat să diversificăm și mai mult programul și să aducem noutăți. Nu doar pentru că vrem să ne adresăm unui public cât mai variat, ci și pentru că, așa cum am mai spus și altă dată, acest festival are și un rol educativ. Nu este doar un eveniment cultural, are și un rol educativ. De aceea am și introdus două evenimente noi în acest festival, și anume joi, de la ora 8 seara, vom lansa filmul documentar realizat în cadrul proiectului finanțat prin fonduri europene, un film documentar care promovează, de fapt, castrul roman de la Porolisum. Acest film a fost realizat are o durată de aproximativ 52 de minute. Va rula pentru prima oară în mod oficial joi de la ora 8 la Casa Municipală de Cultură. Intrarea va fi evident gratuită și așteptăm pe toți cei care doresc să învețe ceva nou despre castru, dar și să se bucure practic de acest material de promovare care este unic, din câte știm noi, pe județul Sălaj. O altă noutate adusă în cadrul festivalului este organizarea unei conferințe interdisciplinare denumită Siturile arheologice din România între valoarea istorică și dezvoltare economică. Conferința va avea loc vineri de la ora 15 la primăria Zalău și vor participa lectori universitari care provin din diverse domenii, arheologi și oameni care lucrează în domeniul culturii și al promovării proiectelor culturale. Scopul organizării acestei conferințe este trezirea interesului atât a profesorilor și al elevilor, cât și al agenților de turism pentru obținerea informațiilor în ceea ce privește dezvoltarea turismului în regiunea noastră. Restul programului se va desfășura la fel ca în anii trecuți. Parada festivalului va începe vineri de la ora 19, iar defilarea va avea loc din spatele primăriei până la Perla și se vor întoarce înapoi în spatele primăriei. La paradă sunt așteptați să participe aproximativ 300 de persoane. Seara de vineri se va încheia cu o piesă de teatru, dansuri medievale și un concert de muzică folk. Sâmbătă de la ora 11, în curtea Colegiului Național Silvania, vor avea loc demonstrații de luptă, iar ca o noutate, toate trupele participante vor reconstitui bătălia finală. Tot sâmbătă, cei prezenți vor avea parte de demonstrații din partea Gardei Romane de la Alba Iulia, iar seara va fi încheiată de un concert al formației Ad Hoc, urmată de formații internațională Haggard. Duminică manifestările vor avea loc la castrul roman de la Moigrad, unde vor fi făcute demonstrații de lupte romane, dar și dansuri. Cei care vor să meargă au posibilitatea de a circula în mod gratuit cu autobuzele puse la dispoziție de către primăria Zalău. Plecarea din oraș va fi de la ora 13 sau 13:20. Demonstrațiile vor începe la ora 14 și se vor termina la ora 19. Bravo! Porolisu! Bravo! Porolisu! Bravo! Porolisu!